Bună ziua! Iată-ne că ne vedem din nou la o petrecere frumoasă. Eveniment care este foarte frumos organizat, unde mi-a plăcut și muzica, și mâncarea, și toate persoanele care au venit. Paște fericit tuturor românilor! Suntem cu toți împreună, trăim românește, ne simțim unul alături de celălalt ca acasă, avem un suflet și un sentiment plin de dragoste și iubire, împreună! Iar întâlnirile de genul acesta sunt deosebite și ne încarcă emoțional. Adrian Reventi, cred că o să fie ca de obicei la înălțime. În primul rând jos părăria și pentru domnul Adrian Reventi, pentru că este un bun organizator și mulțumim din suflet că organizează aceste petreceri pentru noi. Așa ne mai întâlnim, ne simțim foarte bine în prezența lui și este un foarte, foarte bun organizator. Îi mulțumim din suflet. Vreau să spun că am participat cu mare plăcere și la acest eveniment organizat de Adrian Roman. Am mai participat la altele, au fost la fel de reușite ca și acesta. Dragi români, vă doresc un Paște fericit. Noi aici în Roma, astăzi la Pala Cavite, sărbătorim Paștele la români. Eu cel puțin am în jurul meu români unu și unu, persoane care sunt extraordinar de plăcute. Și vreau să vă spun că ne distrăm minunat, ne simțim bine, dar să nu uităm niciodată că după muncă și după chin poate să vină și un pic de distracție. Hristos a înviat? Ținând cont că astăzi era o zi de Paște pentru toată România, venind alături de toți românii care sunt în afară în Italia, ținând cont că este o distracție foarte frumoasă. De zi de Paște. Transmit tuturor fetelor, badantelor care sunt la Roma, să-și facă un pic de timp și să participe la aceste evenimente, că sunt deosebite și le dă o încărcare pozitivă extraordinară. Tuturor un Paște fericit, liniște sufletească, sănătate. Muzica a fost extraordinar de frumoasă, mâncarea la fel. Și să vă spun, un eveniment reușit. Paște fericit tuturor românilor! O să facem un filmat frumos aici cu Marius Dumbu, cu muzică, cu petrecere, că de muncă suntem satoni.
administrăm cu toții foarte bine. Paște fericit tuturor românilor!